Bun găsit la emisiunea Știință și Cunoaștere. Suntem la cel de-al treilea episod din miniseria de 5 pe care o continuăm și care are la bază elemente de psihologie a comportamentului și neurofiziologie a creierului într-o prezentare mixtă și inedită pe care sperăm că o veți aprecia ca atare. Bazele de discuție vor fi reprezentate prin scurte fragmente preluate din interviul cu profesorul Dispenza, difuzat în luna octombrie 2016, iar comentariile care vor extinde aceste subteme sau capitole vor fi realizate de către invitatul emisiunii, domnul profesor dr. Daniel David, șeful Catedrei de Psihologie Clinică și Psihoterapie din cadrul Universității Babeș-Bolyai, căruia îi spun bun regăsit la Știință și Cunoaștere. Mulțumesc pentru invitație. Astăzi vom discuta despre neuroplasticitate, chimia dependențelor emoționale și placebo versus universul posibilităților și alegerilor, un topic filosofic. Și să începem mai întâi cu neuroplasticitatea și chimia supraviețuirii, iar pentru ca telespectatorii să aibă deja bazele de discuție pe această temă, propun mai întâi să revedem următorul fragment pregătit din interviul cu Dispenza. Neuroplasticity is the brain's ability to make new synaptic connections. And they used to think that science used to think that the brain was hardwired, meaning that we're born with certain propensities and we're going to be like that for the rest of our lives. But we are, in fact, marvels of adaptability and change. And so as you begin to think differently, as you begin to act differently, as you begin to choose differently, as you begin to create new experiences, the brain begins to rewire itself and create new neural pathways that become the very substructures of who we become. So plasticity then affords us the ability to change throughout our entire lives. And that continues through any age, even people later in their years. So the brain is not hardwired in any way. It's very much able to change and reroute connections. Please tell us more about the chemistry of survival. Well, living in stress is living in survival. And stress is when your body is knocked out of homeostasis. Stress is when your body is knocked out of balance. The stress response is what your body innately does to return itself back to order. Now, for the most part, we have three types of stress. We have physical stress like trauma, accidents, injuries, falls. We have chemical stress like viruses, bacteria, mold, toxins, blood sugar levels. And we have emotional stress like family tragedies, finances, traffic, internet connections, mortgages. And all three of those things, whether they're physical, chemical, and emotional, knock the brain and body out of balance. Now, all organisms in nature can tolerate short-term stress. If a deer is in the woods and it's grazing, and all of a sudden it sees a pack of coyotes, the moment the deer perceives some threat in its external environment, it turns on a primitive nervous system called the fight or flight nervous system, or the sympathetic nervous system. And the moment that sympathetic nervous system is switched on, the animal goes into survival and it's stressed. And all of a sudden, the body begins to mobilize enormous amounts of energy so that it can adapt to some threat in its external environment. So the pupils dilate, the salivary juices shut off, respiratory rate increases, heart rate increases, digestive glands close down, blood is sent to the extremities, glucose is mobilized, and the body is prepared for some threat in the external environment. Now, if the deer outruns the coyotes, 15 minutes later, it returns back to grazing, the event is over, and the body moves back to balance and homeostasis. Now, that's very adaptive because you need to mobilize all of that energy to survive, and it creates a certain amount of stress. And so that short-term stress, all organisms in nature can tolerate short-term stress. But what if it's a coworker? What if it's an in-law? What if it's a family member?
and you keep turning on that stress response because you're perceiving your coworker, you're perceiving an in-law, you're perceiving a family member as if they were a pack of coyotes. Now, what was once very adaptive all of a sudden becomes very maladaptive, because when you turn on the stress response and you can't turn it off, now you're headed for disease, because no organism can live in survival mode or emergency mode for extended periods of time. Because as you mobilize all of this energy for some threat in your external environment, there's no energy in your internal environment for growth and repair. There's no energy for long-term building projects. There's no energy to restore the body back to balance, because we've mobilized and used the majority of it in survival. So then, what makes it so unique is that human beings, because of the size of the neocortex and the frontal lobe, we can turn on the stress response just by thought alone. You can think about your problems. You can think about what happened yesterday. You can begin to worry about something that's going to happen tomorrow. And by thought, you can turn on the same stress response as if you were being chased by a pack of coyotes. And so then, as we turn on the stress response by thought alone, the very chemicals of stress give the brain and body a rush of energy, a rush of adrenaline. And that rush of energy and rush of adrenaline causes us to become addicted to those very chemicals. We become junkies to those very chemicals. And so then we begin to use the problems and conditions in our life to reaffirm our emotional addictions. The poor relationship, the bad job, the news, finances, whatever. We keep turning on that stress response just so that we can get a rush of adrenaline. And so then an addiction is something you can't. Așadar, neuroplasticitatea creierului și chimia supraviețuirii. În cadrul interviului rămăsese o întrebare fără răspuns, și anume cea legată de modul în care creierul poate interpreta o anumită imagine în două modalități foarte diferite. Și o să repet imaginea din cartea profesorului Dispenza. Și avem aici un animal, dar în creierul nostru poate să interpreteze fie că este vorba de o rață, fie este vorba de un iepure, pentru că observăm că are cioc, gât, cap, sau iepurele care privește în cealaltă direcție și are urechi și de asemenea. De ce vedem două posibilități în loc de una? Mă rog, astea sunt fenomene clasice în psihologie, sunt cunoscute de zeci de ani, sunt așa numitele figuri duble. Aceste figuri duble de obicei sunt figuri mai ambigue, mai puțin structurate, astfel încât acest stimul ambigu interacționează cu cunoștințele pe care noi le avem deja și această interacțiune poate genera o anumită imagine. Și atunci, dacă eu creez un context, când ne uităm la imaginea respectivă, creez un context în care vorbesc, spre exemplu, despre nu știu ce, despre iepuri, despre, nu știu, animale sălbatice și așa mai departe și arăt imaginea respectivă, foarte probabil, activând în mintea omului respectiv informațiile legate de animale sălbatice, iepuri, când vede stimulul respectiv, el vede acolo iepurele. Dacă am o altă discuție despre păsări și așa mai departe, despre gâște, rațe și, mă rog, alte păsări, și acelui grup stimulul respectiv, el va vedea foarte probabil acolo, va vedea rața. Și, deci este o combinație între ambiguitatea stimulului și informațiile care sunt activate în mintea noastră. Așa funcționează în principiu toată percepția noastră. Deci toate imaginile pe care noi le percepem reprezintă o combinație între un stimul și cunoștințele pe care deja le avem. Și atunci apar combinații posibile. Stimulul este foarte bine structurat, atunci indiferent de cunoștințele pe care le avem, imaginea este impusă mai degrabă de stimul. Este impusă, cum am spune, bottom-up, de jos în sus. Dacă stimulul nu este neclar sau ambigu și avem cunoștințe foarte bine activate în contextul respectiv, atunci imaginea rezultă dintr-o analiză de tip top-down, de sus în jos. Sau poate să rezultă dintr-o combinație a celor două. Cred că vi s-a întâmplat, de exemplu, să fiți în anumite contexte în care, dacă era foarte puțin probabil să vă întâlniți cu o persoană X, dacă persoana X era în contextul respectiv, nu o vedeați sau nu o recunoșteați.
Că nu te-ai aștepta, de exemplu, ca persoana X să fie, nu știu, la gară. Dar n-avea ce să caute. Tu știai că e o persoană, nu știu, dacă l-ai vedea pe, nu știu... Da, și uneori trec pe lângă el, nu-l observ, da, celălalt dacă mă observă zice, băi, ce faci? Nu, uite... Da, deci Și- practic orice percepție rezultă la interacțiunea dintre informația adusă de stimul și cunoștințele activate din mintea noastră. Asta se întâmplă și cu acele imagini duble. Trecem acum la subiectul propriu-zis, și anume chimia supraviețuirii și modul în care corpul nostru și reacțiile chimice ale creierului comută de pe modul creștere și reproducere pe modul luptă sau fugi, fight or flight. Iar pentru ca telespectatorii să aibă deja bazele de discuție pe această temă, propun mai întâi să revedem următorul fragment pregătit din interviul cu Joe Dispenza. Emotions of anger, frustration, violence, war, hostility, fear, anxiety, worry, sadness, pain, guilt, unworthiness, suffering, depression, they're all created by the hormones of stress. And psychology calls those normal human states of consciousness. Those are altered states of consciousness. And so it's a scientific fact that the hormones of stress downregulate genes to create disease. And I just said that we can turn on the stress response just by thought alone, which means then your thoughts could make you sick. So the question is, if your thoughts could make you sick, is it possible then that your thoughts could make you well? And if the very chemicals of stress mobilize all this energy to cause us to become addicted to that rush of adrenaline, and we can turn on the stress response by thought alone, is it possible that we become addicted to our own thoughts? And if we use the conditions in our life to reaffirm our emotional addictions, is it possible that we become addicted to the very life that doesn't work for us? So then as people begin to become aware that they're living in survival, for the most part, on a minimum 70% of the time in their lives, then all of a sudden now when they begin to make changes for themselves, just like an addict who's overcoming heroin or overcoming some drug, there's going to be some withdrawal because the body has been conditioned emotionally. So as the person begins to make those changes, their body goes into a little bit of disturbance because the body is looking for the very chemicals to reaffirm their identity. And so the work that we do teaches people how to lower the volume to those emotional states. And it is the process of being able to temper those emotions and begin to overcome them that literally frees the brain and body from being in the past. So most people overutilize the survival systems and they're overstressed. And for the most part, 75 to 90% of every person that walks into a healthcare facility in the Western world walks in because of some type of psychological or emotional stress. And it's that psychological and emotional stress that begins to break the body down. And reason this with me. If you keep turning on the fight or flight nervous system and you keep mobilizing enormous amounts of energy for some threat in your external environment, the very chemicals of cortisol and adrenaline begin to weaken the immune system. So you can have everything from cancer to MS, to rheumatoid arthritis, to lupus, because that stress response begins to suppress the immune system and people develop autoimmune diseases. You keep on turning the fight or flight nervous system on, your heart starts to race because, primitively speaking, you're being chased by some predator. Well, if you keep turning that on for an extended period of time, your heart will begin to race on its own. And blood pressure goes up, people have arrhythmias, they have tachycardia, because they're switched on that sympathetic system. If you keep turning on the fight or flight nervous system and you're mobilizing all this energy to your external limbs, and you're shutting down blood flow and energy to your internal organs, you could eat the most organic, vegetarian, healthy food, but your body is not in the proper state to even break that food down because it's not a time to digest when you're being chased by a tiger.
if you have infertility and problems with sexual organs, because if you're turning on that fight or flight nervous system, it's not a time for long-term building projects. It's not a time to grow a baby. It's not a time to procreate because there's danger out there. And I can go on and pretty much name most conditions, pain in the body. 80% of people in the Western world experience some type of back pain or musculoskeletal pain. Well, when you mobilize all this adrenaline and you're not using it to run, and you keep that adrenaline released into the body, it makes its way into the tissues and it hardens the tissues. And over time, people develop spasms and contractions and pain, and it's all created by the chemicals of stress. And I could go on, but for the most part, it's those very chemicals that begin to break the brain and body down. And teaching people how to overcome their stress response and to be able to mediate it and regulate it is where the change really begins. Noi am apărut ca specie undeva în jurul acum 200 și ceva de mii de ani. Și am trăit cea mai mare parte a timpului nostru ca specie într-un mediu primitiv, într-un mediu evoluționist. Noi trăim într-un mediu modern de câteva, nu știu, mii de ani, zeci de mii de ani, aș spune mai degrabă. Așa cum spuneau cei din psihologie evoluționistă, avem o minte de pleistocen în holocen. Și atunci, noi în acel mediu primitiv am dezvoltat o serie de mecanisme de a reacționa la stimuli stresanți, la stresori. Așa numitele mecanisme de adaptare la stres. Într-o lume modernă însă, acele mecanisme sunt activate extrem de frecvent. Ce înseamnă stresor? Stresor nu înseamnă neapărat un eveniment foarte, foarte grav, un eveniment foarte complicat, un eveniment foarte periculos, ci stresor înseamnă de multe ori faptul că schimbi foarte frecvent sarcinile și activitățile, ceea ce în lumea modernă se întâmplă extrem, extrem de des. Da, sau la o întreprindere tot îi muți pe oameni, pe muncitori, de la un aparat la o mașină la alta. Schimbarea în sine, de la o sarcină la alta, de la o activitate la alta pe parcursul zilei, constituie un factor stresant. Da. Și acest factor stresant activează modulul pe care noi îl avem de adaptare la stres. Numai că modulul ăsta de adaptare la stres este gândit să reacționeze la un stresor și după aceea să ai o perioadă de pauză, astfel încât să te poți recupera și să fii pregătit pentru un alt stresor. Într-o lume modernă în care stresorii par să fie prezenți continuu, nu mai ajungi în situația de pauză și de recuperare. Astfel încât rămâi mereu prins, captat în acest modul de adaptare la stres, de supraviețuire, cum spunea invitatul dumneavoastră, care pe termen mediu și lung nu are cum să continue și duce la o serie de tulburări, așa numitele tulburări psihosomatice. Da, acei directori atât de incapabili au ajuns încât să nu-și dea seama că ei distrug instituția, distrug colectivul, distrug oamenii. Nu e vorba doar de serviciu, toată viața e așa, și în afara serviciului, activitățile pe care le facem. Îi vezi, îi mută pe unii dintr-o zonă la alta, unde sunt cu totul alte atribuțiuni, unde sunt necesare cu totul alte experiențe profesionale pentru a acoperi acel domeniu. Așa, stresul la locul de muncă este o subcategorie a stresului cotidian. Și în anumite locuri de muncă este mai ridicat, sigur. Asta nu înseamnă că așa trebuie să fie. Pot să fie programe de management și control a stresului, dar asta este altă discuție. Da, că, de exemplu, eu înainte să ajung în televiziune am avut alte locuri de muncă pe perioada facultății și, de exemplu, într-o hală de lucru unde erau oameni specializați care lucrau unii pe un strung, unii pe mașini speciale de găurit. Nu puteai să chiar așa să... Era un element de predictibilitate pentru ei, nu? Deci pentru ei era un element de predictibilitate și asta însemna că stresul nu era atât de mare. Nu, ei învățau să lucreze cu mașina respectivă și câștigau o experiență, dar nu puteai să îi muți, de exemplu, cineva se îmbolnăvea și atunci să-l ia pe cel care cunoștea foarte bine strungul și să-l ducă la o mașină numerică de găurit, nu se putea. Și s-a ajuns la situații în care
în multe locuri de muncă, datorită atâta mari de restructurări și de oameni concediați, lipsește personal pentru diverse sarcini. Unele sunt ușor de îndeplinit, dar la altele nu te pricepi, la altele sau n-ai experiența necesară. Și conducerile nu înțeleg treaba asta. Și se ajung la asemenea situații și atunci are dreptate Dispenza. Percepem uneori acel stres ca și când am fi urmărit, adică corpul nostru reacționează ca și când ne-ar amenința un tigru sau un animal fioros. Ce se întâmplă atunci când cineva care se confruntă cu o situație ce l-a comutat pe modul luptă sau fugi, nu mai poate reveni la starea normală chiar dacă amenințarea a trecut? Deci să zicem că până la urmă acea problemă s-a rezolvat, dar el a rămas comutat pe starea asta este. respectivă. Vă spunem că apare o activare cronică, reușești să faci față o vreme, până la urmă ajungi în fază de epuizare când apar așa numitele tulburări psihosomatice, boli cronice, boli legate de locul de muncă și practic oamenii se îmbolnăvesc. Profesorul Dispenza mai spunea că uneori stresul poate fi atât de mare și menținerea noastră pe modul luptă sau fugi poate fi atât de prelungită, încât se creează chiar o dependență de reacțiile chimice ale creierului și e ca și când de fapt ai avea nevoie de acel stres pentru a trăi așa zisa normalitate. Și am un prieten foarte bun care mi-a spus că așa se simte el bine dacă peste tot în jur este ceva care să-i dea lui o stare de tensiune. Da, dar asta eu nu l-aș lega de stres, fiindcă pentru astfel de persoane stresorii nu sunt percepuți ca stresori, sunt percepuți de noi. Noi ne uităm și spunem cum poate să facă față sau cum poate să tolereze astfel de situații. Ei au o trăsătură de personalitate pe care noi o numim în psihologie căutare de senzații. Deci sunt persoane care caută senzații și au nevoie de această stimulare, de acest mediu care pentru noi pare stresant, pentru a le menține un anumit nivel de activare pe care ei le experiențiază subiectiv ca o stare de bine, ca o stare psihologică de normalitate. Da, cum de exemplu sportivii au o anumită stare de tensiune pentru a obține performanță. Da, dar pentru ei nu este un stres. Care nu este un stres, da. Pentru ei apare stresul când nu au acest mediu stimulativ. Da. Sau dacă am vrea să rămânem în domeniul stresului, atunci ar merita să facem distinția între eustres și distres. Și distres, da, exact. Și atunci pentru ei ar putea să fie situația eustresului, adică un stres pozitiv. Da, și nu un distres, un stres negativ. Exact. Și Bruce Lipton vorbea de lucrul acesta într-una din emisiunile mai vechi. Despre distinția între cele două tipuri. Da, și nu mi-aduceam aminte termenul, deci eustres și distres. Și distresul, da. Mai mult, schimbarea de care am avea nevoie devine cu atât mai greu de făcut, cu cât mai profundă și lungă a fost etapa de menținere irațională în starea de luptă sau fugi. Foarte posibil să existe chiar și un prag de ireversibilitate, adică odată ce l-ai trecut, vindecarea nu mai este posibilă. Da, poate să fie, sau, cum am spus, dacă este vorba de o trăsătură de personalitate, nici nu se pune problema să treci într-un alt mod. Modul de căutare de senzații face parte din structura ta de personalitate și te definește. Și cu aia e pe tot restul vieții. Mai ales că de obicei aici ai și o predispoziție genetică pentru acest profil de căutător de senzații. Și atunci ai un substrat genetic care susține această stare de activare. Nu e o componentă învățată. E o componentă care rezultă din interacțiunea dintre o predispoziție genetică și, sigur, factor de viață, factor învățați, dar predispoziția genetică este foarte puternică. Trecem acum la chimia dependenței emoționale, care continuă, de fapt, ideile din prima parte a discuției și propunem să revedem următorul fragment pregătit din interviul cu Dispenza. Yes. Well, in my definition of an addiction is something that you can't stop. And the moment you perceive a threat in your external environment, real or imagined, the moment that thought signals the limbic brain and the limbic brain starts that process, the moment that occurs, all of a sudden your perception will be altered. And as your perception is altered, you're in a state to either run, fight, or hide.
And people spend the majority of their time living in this state. And they're either aggressive, they're guilty, or they're suffering, or they're hiding in fear. And so teaching people how to get beyond the very chemicals of survival allows them to live healthier and better lives. When I read through the book, I learned that a clear intention and an elevated emotion produce some pretty significant physical, biological effects. Can you explain this concept for our viewers a bit further? Well, we talked about those emotions of survival, all of those limited emotions from hatred to anger to frustration to guilt to shame, unworthiness, fear, anxiety. Those are all created by the hormones of stress. And that's when we begin to draw energy from a body's vital field and we turn it into chemistry, and the very field around our body begins to diminish. Now we are more matter than less energy, more particle in quantum physics, less wave. And now we begin to become matter trying to change matter, because the very chemicals of survival force us to become materialists, defining reality with our senses. And so when we feel more like matter and less like energy, we're always going to try to force outcomes in our life, control outcomes in our life, predict outcomes in our life, compete for outcomes in our life, because we're matter trying to change matter. This very principle of living this way for an extended period of time then begins to tax the body and draw its vital field of energy from it. So then when you begin to switch from those emotions to heart-centered emotions, emotions like gratitude, kindness, appreciation, thankfulness, care, compassion, inspiration, you begin to activate a very different center in the body. And when you activate this center, you go from a state of selfishness, because when we're in survival, we're only concerned about ourselves, to a level of selflessness, where all of a sudden now you begin to contribute energy to your very field. And the field around your body, the magnetic field around your body, tends to become enhanced. And so the elevated emotion is something that you can teach people to do, and we've done it. And as they begin to create an elevated emotion, and they're trained on how to do that, they begin to change the body's physiology from a level of survival to a level of creation. And so as they're moving out of their anger and moving out of their fear and moving out of their guilt and suffering into an elevated emotion that's a heart-centered emotion, they begin to contribute to the field around the body. And the field around the body tends to become amplified. And as they sustain that emotional state, it's like dropping a pebble in water. It begins to create very strong electromagnetic energy. That magnetic field that's created is a frequency. So that frequency then carries information. And as they begin to put a clear intention in their mind with an elevated emotion, they begin to change the very energy that surrounds their body. Now, not only are they changing their energy or changing their consciousness or their thoughts and their feelings, but in addition to that, they're beginning to change the very neurocircuitry in their brain. They're beginning to change the very neuropeptides that are beginning to change the hormones that are secreted in their body. It's the very neuropeptides that have new information that begin to genetically or epigenetically signal new genes to make new chemicals and new proteins. And all of a sudden now the person begins to do something really amazing. They begin to change their very biology. And we did an experiment in February of this year where we took 120 students in an advanced workshop that we did. And we know that the chemicals of stress suppress the immune system. So we said, okay, let's take 120 people and measure their cortisol levels, which are their stress hormone levels. And let's measure their immune response, and we'll measure a chemical called IgA, immunoglobulin A, or salivary immunoglobulin A. So as cortisol levels go up, IgA levels go down. That's a scientific fact. But our hypothesis was, what if we create elevated emotions, and they're able to sustain elevated emotions
instead of survival emotions, just for 10 minutes a day, 3 times a day. Would their immune response go up and their cortisol levels go down? Survival system shuts down and their immune system in growth and repair tends to be enhanced. And at the end of 4 days, when we measured 120 students, their cortisol levels went down 3 standard deviations, which is very significant. But their IgA levels went from 55 up to 87, which is very clinically significant. That means that they were literally epigenetically signaling different genes to make different proteins. So even 10 minutes of gratitude a day, just for a few days, will begin to create a stronger, healthier immune system. And IgA is the primary defense against bacteria and viruses. So a clear intention involves a mindful process, and an elevated emotion requires a bodily process. And I say that thoughts are electric in the quantum field and feelings are magnetic. And how you think and how you feel broadcasts an electromagnetic signature that influences every single area of your life. So getting people to resonate in a different energy and to be able to sustain those states not only will change their health and their biology, but they should begin to see shifts take place in their lives. Așadar, despre chimia dependenței emoționale. Ce ne puteți spune din perspectiva experienței noastre profesionale despre chimia dependențelor emoționale și dacă ați făcut experimente de genul celor amintite de către profesorul Dispenza și la ce concluzie ați ajuns? Acum, iarăși, depinde ce înțelegem, că aș vrea să fiu sigur că înțelegem la fel termenii, știți? Când vorbim de emoție, emoția poate fi descrisă la 4 niveluri. La nivel subiectiv, adică cum o simțim, cum o experiențiem, la nivel cognitiv, care sunt gândurile care sunt asociate cu această experiență, la nivel comportamental, care sunt comportamentele derivate din gânduri și din experiență, și la nivel fiziologic, biologic, adică ce modificări apar în corpul nostru, la nivel fiziologic, la nivelul creierului, spre exemplu. Deci e interesant și deci derivate dintr-una dintre alta, deci cum le-ați prezentat cele 4 categorii. Elementul central de cele mai multe ori este prelucrarea informațională, este elementul cognitiv, adică un eveniment de viață interacționează cu gândurile noastre și generează trăiri subiective, comportamentele pe care le facem și reacții biofiziologice sau fiziologice și biologice. Și atunci, în această definiție, practic, componenta neurobiologică este o componentă a emoției. Dacă ne referim, spre exemplu, la trăirea subiectivă ca fiind emoție, atunci am putea spune că aspectul neurobiologic este un element implementațional pentru trăirea subiectivă. Deci, vedeți, depinde cum ne raportăm la aceste lucruri. Oricum, ce e foarte interesant este că starea de activare fiziologică nu este atât de diferențiatoare sau aspectele neurobiologice nu sunt atât de diferențiatoare pentru emoții pe cât este factorul cognitiv. Adică cu aceeași stare de activare fiziologică pe care o putem obține, de exemplu, cu o injecție de, nu știu, noradrenalină, da? Se produce o stare de activare fiziologică, apare modificări în ritmul cardiac, conductanța electrică a pielii, rata respirației, ritmul respirației și așa mai departe. În funcție de interpretările cognitive și de situația în care suntem, aceeași activare fiziologică poate fi înțeleasă ca o emoție pozitivă sau trăită ca o emoție pozitivă sau ca o emoție negativă. Deci, componenta biofiziologică sau neurobiologică, că depinde la care componentă ne raportăm, este importantă mai ales pentru emoțiile de bază. Dar dincolo de emoțiile de bază, factorii cognitivi, psihologici sunt mai importanți decât componenta biologică. Când vorbim de emoții. De aceea, își repet, același substrat neurobiologic poate să corespundă subiectiv unor emoții diferite în funcție de factorul informațional pe care îl implicăm. Și cum am putea ieși dintr-o anumită adicție emoțională destructivă odată ce deja știm că există, știm principiile
și principalele reacții chimice care se produc la nivelul creierului, dar cu toate acestea, unora le este foarte greu să depășească această dependență. Dacă componenta biologică este foarte importantă în cadrul emoției, deci noi știm că elementul generator este elementul informațional. Asta înseamnă că dacă vrei să schimbi emoțiile, trebuie să faci restructurări cognitive. Trebuie să schimbi cognițiile. Dar mai ai celelalte două componente. Componenta comportamentală, și atunci ai nevoie de tehnici de control comportamental și în unele situații ai această componentă biologică foarte puternică, aproape de, hai să spunem, profilul unei adicții și acolo ai nevoie și de intervenții medicamentoase. Și atunci cele trei ar trebui să se combine, intervenție cognitiv-comportamentală și intervenție medicamentoasă pentru a putea să ieși dintr-o emoție cu dependență extrem de puternică. Nu, se poate. Adică, odată ce cunoști mecanismele, pare complicat, dar nu e atât de complicat. Dar oamenii nu se adresează specialiștilor. Da, oamenii cred că dacă este o emoție, o pot controla eu cumva. Nu, unele emoții sunt greu de controlat. Și se adresează pseudo-specialiștilor, că pe Facebook sunt atât de multe lucruri acolo, eu le observ și în funcție de ce se discută și pe acolo, uneori mai vin idei pentru diverse emisiuni și tocmai pentru ca să încerc să le transmit telespectatorilor și celor care urmăresc aceste emisiuni de pe paginile mele, pentru că ei se înscriu pe paginile mele, dar pe de altă parte observ că totuși în viața de zi cu zi mai rar aplică, nu întotdeauna sunt de acord cu informațiile prezentate și atunci eu mă uit și încerc cu ocazia aceasta să le ofer și o altă viziune asupra complexității problemei pe care o abordează acolo. Al treilea subiect pe care vom încerca să-l conturăm filozofic în finalul emisiunii este legat de posibilități și probabilități. Profesorul Dispenza le explică cu multe metafore și o să încercăm și noi să conturăm o idee după ce vom viziona fragmentul selectat din interviul cu Joe Dispenza. How does the quantum model of reality work with the placebo? Well, what makes the placebo so unique is you're using a pill to influence people to see possibility, to view a new possibility about themselves and their lives by thought alone. Now, the quantum field is an invisible field of intelligence that exists beyond this space and time. There's no objects there, there's no people there, there's no things there, there's no matter there. It's an immaterial field of light and information. And so it's the realm of possibility, and possibility is thought. So when a person begins to be introduced to a placebo, when they're introduced to the placebo is a symbol of possibility. They're selecting a new possibility in the quantum field. They don't know they're doing that, but they're thinking differently, like, I think I can get better, or this should help me, or I'm looking forward to playing with my grandchildren again, or gosh, maybe I can go on that vacation, or maybe I won't limp anymore. As they begin to image in their mind a new outcome, that's called a clear intention. And so then intention does nothing to change the quantum field. Intention is one element. You're selecting a possibility. But when you combine that clear intention with an elevated emotion or an elevated energy, so to speak, it's that elevated emotion and elevated energy that begins to change the very biology of our body. So then, as they embrace that future, and the thought in their mind becomes the experience, the end product of an experience is called a feeling or an emotion. And all of a sudden now, the person begins to change their state of being. And if they keep revisiting that every day, because placebo studies, by the way, aren't just one sugar pill. In placebo studies, they have to take the placebo sometimes for 6 or 8 weeks. And that placebo then keeps reminding them of the future possibility. So in our work, we instruct people how to move into a new state of being and how to combine the clear intention with an elevated emotion
and access an unknown in the quantum field and revisit it over and over again for weeks until it becomes a known, just like instead of taking an external substance, they're selecting that possibility without using anything outside of them. Așadar, placebo și universul posibilităților. Am observat deseori că la unii dintre invitații mei din Statele Unite e aproape o modă să folosească metafora, câmp cuantic, chiar dacă nu e vorba de niciun fel de fizică cuantică. Dar ei încearcă să asocieze acel set de probabilități asociate poziției și vitezei unei particule cu numărul, sigur, foarte limitat al intențiilor și alegerilor conștiente pe care le putem face noi în viața de zi cu zi. Cum ați reformula, să zic, această metaforă, ca să fie poate și mai aproape pe înțelesul nostru? Nu știu, fiindcă ca și dumneavoastră sunt sceptic în legătură cu această metaforă, fiindcă automat dacă nu ești foarte atent în discurs, ești tentat să preiei concepte din fizica cuantică pe care să le aplici omului la un nivel la care fizica cuantică nu se aplică. Da, și atunci apar o mulțime de situații complicate și pur și simplu... mi-e greu și la traducere, că eu cum să traduc? Că când zice cuantic trebuie să scriu cuantic, când zice field e câmp și totuși și atunci uneori mai puneam pe ecran un fel de explicație, așa ca telespectatorii să înțeleagă că nu e vorba de câmp cuantic, ci că se exprimă ei în felul acesta. Dar nu numai Dispenza, deci și Ledwidge și Bruce Lipton și foarte mulți cu care am povestit tot folosesc expresia aceasta care s-a înregimentat la ei acolo, pentru că a devenit un obicei până la urmă. În majoritatea conferințelor tot întâlnești termenul ăsta și... Eu aș rămâne la ideea de intenții, scopuri, care sigur pot să fie mai mult sau mai puțin predictibile, probabile, poți discuta în termen de cât de posibile sunt, dacă după ce sunt posibile, cât de probabile sunt și poți să discuți despre aceste lucruri, dar poți păstra termenii psihologici. Sigur, aici poate să fie și distorsiunea mea, ținând cont că sunt psiholog ca formare. Ei probabil nefiind psihologi, venind din domeniul probabil științelor vieții, științelor naturii, se simt mai confortabil să utilizeze metafora respectivă. Eu am observat, repet, că nu în cazul lor, că ei sunt oameni care înțeleg aceste lucruri, dar așa ușor poți să aluneci din metafora cuantică în niște pseudo-cunoașteri înspăimântătoare prin faptul că folosești regularități care se aplică doar la nivelul fizicii cuantice, la nivelul omului. Și atunci ajungi la niște situații penibile. Da, am văzut un afiș când mergeam cu autobusul în oraș și era pus undeva pe o ușă și scria vindecare cuantică. O vindecare cuantică, da. Sună... O nouă pseudoterapie. Da, de vedeți ce interesant. Oamenii abuzează, deci imediat și folosesc ca să profite de faptul că acum un termen nou devine atractiv pentru urechile multor. Corect. Așa se întâmplă de cele mai multe ori. Dar vedeți... Și orice care e legat de cuantic atrage clienți, se plătesc bani, se țin conferințe, pentru că e cuantic. Înainte nu era cuantic. Da. Elemente de excrocherie apar atâta timp cât există oameni care pot să cadă în aceste excrocherii. Așa că ce putem face este să educăm populația, să dăm informații, în final decizia fiind a celui care cumpără sau nu cumpără astfel de servicii care sunt de tip pseudoștiințific. Și atunci, de aceea îi rog pe telespectatori să aibă un pic de îngăduință în a merge dincolo de acea expresie pe care uneori o mai întâlnesc în discuțiile pe care le am cu invitați, care sunt discuții de altfel foarte echilibrate și bine susținute și argumentate, pentru că nu orice bagaj cultural de dincolo ni se potrivește nouă aici. Poate că ei au o anumită înțelegere care noi nu știm și eu nu știu. Sau folosesc metafora într-un anumit context. Când discutăm între oameni de știință, nu când discutăm la nivelul simțului comun. Că altfel omul o să ajungă să creadă că fizica cuantică se aplică minții umane sau se aplică omului ca individ. Ceea ce nu-i cazul. Acum, aproape orice
caut pe internet, dacă mă refer la zonele acestea de la limita științei și către ezoterism, orice aproape a devenit cuantic. Da. Deja e așa o exagerare. Aș mai lua un exemplu. Să zicem că la momentul T apare în viața mea o problemă și nu am nici cea mai mică idee despre modul în care aș putea încerca să o rezolv. Care ar fi pașii cei mai importanți pe care ar trebui să-i fac? Încep cu un truism, că orice problemă bine pusă e pe jumătate rezolvată. Deci, în primul rând, primul pas este definirea problemei. Să nu te lași copleșit de impredictibilitate, de neclaritate. Definește problema. Ori a defini problema înseamnă a ști care e starea inițială, unde sunt, și care e starea scop. Fiindcă problema, de fapt, ce înseamnă? Discrepanța între starea inițială și stare scop. Sunt undeva și aș vrea să ajung altundeva, la scopul respectiv. Și odată ce ai definit problema, am spus că e pe jumătate rezolvată, în sensul că, odată ce ai văzut discrepanța, acum te poți gândi ce mecanisme aș putea implementa ca să reduc diferența între starea inițială și starea scop. Acum, unele proceduri, unele tehnici, poate că le stăpânesc deja și nu trebuie decât să le implementez. Altele s-ar putea să nu le stăpânesc și atunci mă duc la un specialist care mă ajută, cu expertiza pe care o are, să dobândesc niște cunoștințe procedurale prin care pot reduce diferența între starea inițială și starea scop. Și atunci implementez lucrul respectiv și văd, am redus diferența. Dacă am redus diferența, înseamnă că procedura e bună și continui până când anulez diferența. Dacă văd că procedura pe care o folosesc nu-mi reduce, nu mărește sau nu mi-o reduce, înseamnă că nu funcționează, o abandonez și caut alta. Deci o problemă bine pusă și definită e pe jumătate rezolvată și dacă nu reușești să găsești tu procedurile prin care să reduci discrepanța, adresează-te unui specialist din domeniul în care apare problema respectivă. Nu te teme de probleme. Problemele sunt făcute ca să fie rezolvate. A rămas un aspect, pentru că mai avem câteva minute până la încheierea acestui episod, din emisiunea a doua, peste care am sărit, și se referea tot la gândirea pozitivă și spunea profesorul Dispenza următorul lucru. Poți să te tot gândești pozitiv la nesfârșit, că asta nu va rezolva conflictul dintre mintea inconștientă și corp. Inconștientul nu știe ce e aia gândire pozitivă, așa că el rulează doar automatisme educate sau dobândite. Da, așa este. Numai că gândirea pozitivă nu are sens nici să o eliminăm complet. Automatismele se derulează independent de gândirea conștientă, dar gândirea conștientă, fie că e pozitivă sau negativă, ce poate să facă? Poate să interfereze cu automatismele la un moment dat. Altfel spus, le poate bloca, le poate controla. Și atunci este important nu doar automatismul educat, ci este important și ceea ce îți spui tu ție într-o manieră conștientă. Că dacă îți spui lucruri proaste, lucrurile proaste se pot automatiza, până la urmă, și se exprimă în comportament și în emoții. De aceea trebuie să fii atent, sigur, și la automatismele educate, dar și la gândirea conștientă, care trebuie să fie la rândul ei una educată. De exemplu, un om care e bolnav și încă, pe lângă faptul că e bolnav și să zicem e o realitate pe care mintea lui nu o contestă, el se exprimă verbal cum că sunt din ce în ce mai bolnav și este din ce în ce mai rău. Da, asta dacă spui acest lucru, atunci întărește expectanțele răspuns despre care am discutat, expectanțe răspuns care vor duce la răspunsuri non-voliționale negative. Stare de rău, oboseală, lipsă de motivare și așa mai departe. Pe urmă, un alt exemplu foarte asemănător cu acesta este când un om este bolnav, dar el nu se plânge de boala respectivă, ci are o temere cum că s-ar putea să facă o altă boală care e mult mai gravă decât asta și în permanență se duce și caută, să facă analize, să își dovedească că dacă are un cancer, că cu tare lucru, că se asociază cu boala pe care o are, că a aflat din alte părți că la ce afecțiune are acum, la stomac, uneori poți să faci și cancer. Dacă a aflat acest lucru și este un lucru potențial serios, atunci merită să faci o astfel de investigație. Dacă nu mai ai aflat așa ca un element de pseudo-cunoaștere, sigur că în momentul ăla devine mai degrabă un mecanism de apărare psihologic, în sensul că îți dai ceva de lucru și reușești
să ai iarăși coerență în ceea ce faci în ciuda bolii pe care o ai. Dacă nu descoperi boala respectivă, e un fapt care te bucură, ceea ce iarăși îți creează o stare emoțională pozitivă, tu având o altă boală. Deci are diverse funcții psihologice, dar s-ar putea să aibă și o funcție medicală, dacă sunt studii sau, cunoștințe care arată că boala pe care o ai poate fi legată de o altă boală, merită să faci, sigur, investigațiile respective. Dar asta trebuie să-ți spună medicul care se ocupă de tine, nu să-ți dai tu cu părerea și să te uiți pe nu știu unde, ca să vezi dacă cele două sunt legate sau nu. Mulțumesc foarte mult și pentru participarea la acest episod. A fost o discuție foarte interesantă și ne revedem data viitoare pentru episodul al 4-lea. Vă mulțumesc și noastră pentru faptul că vizionați emisiunea Știință și Cunoaștere în fiecare sâmbătă și duminică pe TVR Cluj de la ora 18:30 sau online pe internet și vă invit data viitoare la o nouă întâlnire cu Știință și Cunoaștere.